Muzeul Regiunii Porților de Fier din Drobeta, Turnu Severin, dar și filialele acestuia din Orșova și Guravăi au pregătit numeroase surprize școlarilor din Mehedinți. De ziua educației suntem foarte bucuroși să transmitem colegilor noștri din învățământ putere și rezultate, succes, dar mai ales să transmitem copiilor de la cel mai mic la cel mai mare să se bucure de această zi, ziua lor, și să o dovedească că ei, ca produs al educației, în fiecare zi se străduiesc și au rezultate foarte bune. Muzeul Regiunii Porților de Fier, care are un parteneriat aproape de zi cu zi cu instituțiile de învățământ, își deschide larg porțile și le face acest cadou minunat să fie mâine vizitatorii noștri. De asemenea, mâine elevii de la două unități de învățământ din Drobeta, Turnu Severin, Colegiul Național Gheorghe Țițeica și Colegiul Tehnic Decebal vor fi prezenți la muzeu pentru o întâlnire specială cu profesor doctor de la Facultatea de Istorie a Universității din București. Alin Ciupală va face niște activități, o lecție de istorie cu elevii din liceele noastre. Și pentru asta îi mulțumim domnului profesor și cred că ei trebuie să participe pentru că au ocazia să intre în contact cu un profesor universitar care mai presus de titlu este un om cu un suflet mare și un bun profesionist. Pe 5 octombrie, elevii din România sărbătoresc Ziua Educației, începând din anul 1944. Orele de curs vor fi însă înlocuite cu manifestări festive dedicate acestei zile, sărbătorite la nivel mondial.